Uite, acum intrăm în Brășteni. Yay! Frogville! Frogville! Eu în creangă ce? A luat râie de la caprele Irina? Da. Da. Ok. Uite, județul Neamț, pot să iau o piatră în gură. Nu știu despre ce vorbești, Iulia, dar uite-te după drum. Drumul italienilor, doamnelor și domnilor. Drumul lui Vittoria Lipan, pe care săraca a plecat să-și caute bărbatul. Adevărul că e super norocos că analizele pe anul ăsta trebuie să mi le fac de-abia după ce mă întorc din concediu. Și bună dimineața, internet, Alex Și Iulia? pe motor aici. Suntem în frumoasa și însorită Bucovina. Cum ați văzut în episodul trecut, am dat o tură până la părinții mei și avem o zi liberă aici. Și cu ocazia asta ne-am gândit, pentru că am auzit de un drum recent renovat aici în zona asta, chiar asfaltat, că din ce am înțeles înainte nu era asfaltat deloc și acum tot e asfaltat și făcut nou. E peste un pas montan și mi se pare mie, uitându-mă pe hartă și de la ce insight-uri, de la ce șoapte mai uite la motocicliști din zona asta, e că ar fi o perlă ascunsă, momentan cel puțin, pentru motocicliști din România, pentru că este un drum montan, trece pe lângă pasul, nu mai știu cum îi zice, ceva cu S, dar este cunoscut sub numele de drumul italienilor sau din literatura românească este cunoscut ca drumul Vitoriei Lipan, pentru că este drumul pe care Vittoria Lipan din Baltacul l-a luat ca să-și caute bărbatul. Și da, drumul acesta leagă de aici, din partea Dornelor, cu zona Moldovei. Mai exact, noi acum suntem pe traseu, mergem spre Valea Bistriței. Din Valea Dornei am plecat pe Valea Bistriței spre Broșteni, sau cum e cunoscut colocvial, Frogville, de unde o să facem o stânga în satul sau comuna Borca și de acolo începe acest drum, denumit drumul italienilor sau drumul Vitoriei Lipan. Dacă o să-l căutați pe internet, o să găsiți un articol întreg despre el pe Wikipedia românească. Deci da, drumul pleacă de la Borca și traversează până în partea Moldovei, la o intersecție între Suceava și Târgu Neamț, undeva tot așa în satul sau comuna Mălini. Și de acolo noi o să facem o stânga, o să luăm înapoi spre Suceava, dar nu o să ajungem chiar în Suceava. De la Mălini o să facem stânga, o să mergem spre Gura Humorului, Câmpul Lung Moldovenesc, o să trecem pasul Mestecăniș și o să ajungem înapoi în Vatra Dornei. Deci cam asta e traseul, oricum, cu siguranță v-am pus harta până acum, ați văzut-o în fața voastră, dacă vreți să le faceți traseul ăsta. Mi se pare că, într-adevăr, după cum zic zvonurile și gurile bune din zona asta, e un drum fain de făcut pentru motocicliști, pentru că am numărat eu pe Google Maps dimineața asta 22 de ace de păr montane peste munte. Deci ar trebui să fie fain, să ne distrăm, numai bine suntem numai noi doi, bagajele ne avem că le-am lăsat la părinții mei, deci ar trebui să fie o plimbare pe ciste și în partea cealaltă sunt vreo două restaurante mai cunoscute, în partea asta încă unul. Am primit o recomandare de la voi, dar nu o să oprim acum înainte să urcăm să mâncăm, că nu are niciun sens, că nu suntem flămânzi. Deci o să oprim pe partea cealaltă și o să vă arătăm și ceva restaurant bun unde puteți mânca dacă faceți și voi traseul ăsta, drumul italienilor. Dar na, hai, asfalt uscat să avem și ne vedem mai încolo. Uite, încep decopertările. Da. Păi dacă e așa cu semafoare e bine, știi? Că măcar nu trebuie să te bagi prin șanțuri, știi? Decât să fii semafor? Da. Decât să fii decopertat și lăsat fiecare de capul lui și trebuiască să te bagi prin șanțuri, mai bine așa. Da, de aici, sincer, îmi vine să las camera pornită și să vă pun un vlog de 4 ore să vedeți toată Valea Bistriței, de cât mă ține bateria, una din baterii, să vedeți toată Valea Bistriței, că Valea Bistriței asta e super frumoasă. Deci super, uitați aici. Asta e Bistrița, bineînțeles. Dacă nu a fost clar de ce se cheamă Valea Bistriței, e Bistrița râul, nu locașul, nu municipiul. Da. Uite aici câtă doborătură, aici cad multe pietre. Mi-a zis și taică-mi dimineață, trebuie mers încetul și a avut grijă că s-a întâmplat în ultimul timp să cam cadă pietre. Și vedeți pe GPS ce drum fain și șerpuit avem aici în față. Șerpuit, de ce am zis șerpuit?
SharePoint. Ce drum fain și SharePoint avem aici în față. Și da, tot așa o ține, toate Valea Bistriței până la Broșteni. Mare parte din drum pe stânga ai pietre, pe stânga cum mergem în partea aia spre Broșteni, da? Pe stânga ai munte, pietre, stânga și așa mai departe, pe dreapta ai Bistrița. Și mai ales într-o dimineață de asta super faină că avem 19 grade, e răcorică, e soare afară. Sper să nu plouă, că nu avem costume de ploaie la noi, dar nu pare. Uite, tot aici doborătură, piatră, multă căzută și strânsă din drum. Vă zic, stai că nu bine, au avut dreptate, să vede. Ai crezut că te minte? Nu, sub nicio formă, dar gen, vedem cu ochii noștri, știi? Uite, insulița asta de pe Valea Bistriței. Mă, ce fain e. Da. Parcă e un șoricel. Și toată Valea Bistriței e așa virajată ca aici. Nu e cel mai strașnic asfalt, e și vechi, se vede pe el că e vechi și e și multe liniuțe de astea de bitum. Și una principală pe mijloc și transversale așa. Și uite, și petice de bitum, deci alea pot deveni problematice dacă se încălzește afară tare. Trebuie mers cu grijă. Da, de frumos e frumos tare. Uite, acum intrăm în Broșteni. Yay! Frogville! Frogville! Înseamnă că ăsta e satul și poate face și parte din Mă scuz, stai, boss, Broșteni e oraș, ce sat? Broștenii oraș. Broșteni e oraș, este municipiu. Rog frumos să vă informați mai bine înainte să faceți astfel de declarații. Du-te, mă, cum? Oraș, municipiu. Mă, tu îți faci joc Ia bine. caută pe net. Au, N-avem muscă. semnal. Ah, ce muscă întâmplă mi-a luat. Lasă, când o să ajungem la net, o să cauți, te rog frumos. Și să nu, te rog să nu mai jignești, bă, frogvilienii. Pentru că Broșteniu este un municipiu și un municipiu chiar frumos. Uite ce frumos e. Arată ca un sat, așa e de frumos. Tot nu-mi dau seama dacă faci mișto. Nu. Mă știi pe mine să fac mișto vreodată? Tot timpul. Se poate, datura asta chiar nu fac. Eu așa știu că e municipiu. Cum n-ai semnal? Am semnal maxim și pe Digi și pe Orange. Păi auzi, patroane, are spital. Tu să știu dacă are spital. Ai atunci cum să fii municipiu fără spital? Dar tu, poate are. Eu am zis că nu știu, nu am zis că nu are. Liceu are? WC-ul? Da. Tu să știu dacă are WC-ul. Nu, lumea aici merge la WC-ul. baie în Bistrița. În Bistrița în apă. Orașul județul Suceava, format din localitățile Broșteni, Hăleasa, Lungi. Orașul cu cea mai mare întindere din țară, unde marele scriitor Ioan Creangă, bine fată, Ioan Creangă ce? A luat râie de la caprele Irina? Da. Da. Ok. 600 de kilometri pătrați are. Da, deci am să te rog public să-ți cer scuze de la Broșteneni, de la Frogvilieni. Uite, au și 3 blocuri a numărat cel puțin. Slay! Îmi cer scuze public de la locuitorii orașului Frogville, orașul în care Ion Creangă a luat râie de la caprele Irinucăi. Și acum e rândul lor să-și ceară scuze public de la Ion Creangă că caprele lor i-au dat râie lui Ion Creangă. A făcut el ceva cu caprele. Frumos în Frogville. Deci, fiind ce au zis că e cel mai întins din țară, 600 de kilometri pătrați, da. vezi, deci practic e megalopolis pe lângă București și Cluj.
Uite, județul Neamț, pot să iau o piatră în gură. Da, am uitat în județul Neamț? Da. Nice. Întrebam eu de ce am văzut o bornă din aia cu Bucovina 100 și m-am gândit, oare am ieșit din Bucovina? Geografic, cel puțin. Aha. Suppose, yes. Am înțeles. Și tocmai am intrat în satul Porca și implicit ar trebui de aici de undeva să începem noi urcarea noastră. Da, uite, 2,7 km la stânga. Dar cred că după ce o să facem stânga acolo, Iulia, dacă ești și tu de acord și nu prea ai de ales, că eu conduc, că o să tragem un pic pe dreapta, să facem un pic de... Uite ce Lingerspiel de la vechi. Aha. Să facem o mică pauză, să descrețim un pic picioarele, că deja suntem plecați de aproape o oră jumate, o să fim plecați de o oră jumate până atunci și să ne întindem o țără picioarele, să-ți dai și tu casca, că ai zis că te strânge un pic la ochelari și după aia să abordăm tehnic și cât de corect se poate drumul italienilor și să vă le arătăm și vouă, să vedeți că este în nordul țării încă un drum pentru care merită să faceți o tură pe aici. Mamă! Ce e aici? Zi de târg? Bâlci. Bâlci, zi de bâlci. Hai, mai bagă două, Iulia. Că două, nu mai știu câte aveam, 5 sau 6. 3, salut. 4, mai vine una din față. Ce faceți? Stăm după ăla din Că față. aveam 6, deci... Și ăștia au fost 4 sau 5? Cred că 4. Au fost 2, după aia încă 1 și după aia încă 1. 5. 4. 4, Deci 4. 10 până acum. Nice. Aici e petrecere, tată. Deci Ai aici fost- undeva la stânga. Dar nu văd niciun drum în stânga. Dar la biserică a fost? Nu știu despre ce vorbești, Iulia, dar uite-te după drum, nu... Uite aici, cred că așa e. Da. Mălin, aici. Mamă, uite, au și profi aici, ce nebunie. În Borca. Hai mai în față un pic unde e mai liber. Și după aia tragem pe dreapta. Da, e zi de târg, de bălci, de biserică, de toate. Cred că din toată zona s-au adunat astăzi aici. Da, era târg în stânga. Am văzut. Bun. Vreau să văd dacă găsim un pic de umbră. Uite, aici era. Hai să merg mai încet totuși, dacă totuși vreau să opresc. Uite ce fain e și parculețul ăla. Haha. Și era acolo parcare. Băi, e cam fain pe aici. Cam frumos făcut. Uite aici. Stai așa? Poți coborî. Hai, e puraș, sari. Ce bine e. Uite ce căsuță frumoasă. Da. Ce superbitate și curte și tot. Așa e? Am luat pauza de apiță lângă casa asta extraordinar de frumoasă. Și de aici, de unde începe traseul. Deci, practic, avem 1 km și 2 din Borca,
în Borca faci stânga și de acum tot trecem până în partea aia până ajungem. Ieșim din Bucovina și trecem în Moldova. Suntem deja în județul Neamț, nu? Am văzut că ai zis că ai văzut indicatorul și am oprit, am băut o pizza și dăm mai departe. De acum imediat încep cele, câte am zis că am numărat, 22 sau 28 de ace de păr până sus. De fapt, cred că până în partea cealaltă. Dar da, mai avem 35 de kilometri de aici până la Zisanul Italienilor, că ăla ne l-am pus pe GPS. Mai avem 35 de minute de spațiu pe camera asta din față, ceea ce înseamnă că am uitat să o formatez azi dimineață după ce am descărcat filmările de ieri. Fă ceva pe curbele alea din față, pe Waze, dar nu-mi dau seama dacă e avertizare de că sharp curves, curbe ascuțite sau că se lucrează la drum. Sper să nu se lucreze la drum exact pe curbele alea. N-ar fi tare fain. Da, e bine că mi-am dat jos ochelarii. Pe porțiunile astea e mai valoros. Chiar dacă mă încurc cu pixoarele când intru la umbră, e mai bine să nu am ochelarii puși. Ca să văd calitatea asfaltului. Da, da. Și probabil munții ăștia din față o să-i trecem noi. Cam mult pământ tras în drum, probabil de la ploi, cum a venit de sus, știi? Scurgeri, da. Da, da. Da, mi-arată cu portocaliu în față porțiunea următoare de urcat. Sper să nu fie așa aglomerat deja la ora asta. Hai că vedem. Da, Dar păi n-am văzut nicio mașină să meargă încolo, ce să fie Da. aglomerat. Și am intrat pe drumul ăsta deja de jumătate de oră. da, așa îi. Da, uite că se lucrează, alea semnele, indicatoarele. Sunt indicatoare că se lucrează pe drum. Ba nu, sharp curves, ok. Sharp curves știm, pentru aia venim. Pentru curbele ascuțite. Sper că n-a făcut noi pană. Păi dacă pe partea cealaltă e Da. mai bine. Nu. Așa, și de aici încep acele de păr. Drumul italienilor, doamnelor și domnilor. Drumul lui Vittoria Lipan, pe care săraca a plecat să-și caute bărbatul. Că pe vremea aia, care nu știți, care sunteți mai tineri, pe vremea aia nu erau telefoane mobile. Și a fost nevoie să... Bine, nici fixe de altfel. Poate doar telegrafe. Și a fost nevoie să plece ea de mânuță, să se ia la pas, una, două, încetuțul. Să meargă, să-și caute bărbatul. Tu când ai venit ultima oară, Iulia, să mă cauți pe mine pe undeva? Nu ai venit Păi- niciodată. Nu a fost nevoie. Așa e adevărat. Dar dacă era nevoie, tot n-ai fi venit. Ei, nu. Păi nu, că mă sunai. Și mai pe Find My. Și asta e drept. Da, e drum serios de motociclită ăsta. Da, dar e fain că e larg. Da. Chiar este. Și că ai două benzi. Îți dă un pic de confort știind că, na, îți ții trasa ta pe banda ta și nu ai șanse să te întâlnești cu mașină de sens opus. Ce mi se înfundă urechile. Da, urcăm periculos.
Nu știu cât se vede pe cameră, dar pentru noi e destul de înclinat în momentul ăsta. Salută, că eu nu pot. Da. Care trec pe lângă noi. Da? Da, da. Uite E aici. oprit doamna la pipi. Ah, ce-a căzut copacul cu totul. Oh. Și multă doborătură, da. Poate trebuia să gândească înainte să facă drumul pe aici, să-l asfalteze, să renoveze, să și facă ceva protecție pentru căzătură de asta bolovani. Da, era bine. Vezi că e destul de multă. Da, da, da. Șans, mai ales. Care este șans și nu vine direct în drum. Da, da. Nu e o idee. Doborâtura aia, că era un Ah, copac. nici Dai n-am copac. văzut-o. M-am gândit. Cât nisip e pe aici, cât pe... Îți place? E foarte fain. Fain. E un fain drum, e așa de lat. Da, da. Asta. Nu e așa de lat ca să poți să tai ăștia cu mașinile, curbele. Da, ce fain e aici. Și am ajuns la Crucea Talienilor. Hai, popas, Facem pe pas? facem popas. Unde putem să facem popas? Aici e o mănăstire, aici este un mititel, o parcare, alea. Ia stai să vedem unde să facem popasul. Și am revenit în județul Da, și a Suceava. revenit în Suceava, ce s-a întâmplat? Hai să facem popas aici. Că noi putem să facem popas aici, că suntem cu moto. Deci e interesant, că am ieșit din Suceava, am trecut prin Neamț și am revenit în Suceava. Da. O să țin casca pe ochi, sper că filmez, nu? Stă bine acolo Da. motocicleta, nu o să încurce. Păi nu, ce treabă are? Că încap și cu tancul pe lângă noi. Deci asta este Crucea Talienilor, sau astea două sunt, probabil aia veche și aia nouă sau ceva de genul ăsta. Și hai să vedem un pic pe Wikipedia cum se cheamă pasul. Drumul Talienilor, Point. nu știu ce exact cuvânt am scris, nu prea am net. Ba da, uite că merge. Drumul tău, uite, este și o hintă de aia șmecheră aici. Pe pasul Stănișoara, așa. Deci noi acum traversăm pasul Stănișoara. Uite, și este și un punct de belvedere acolo sus. Cușcă de aia în care să te sui. Și aici un foișor. Uitați aici ce viu. O, ce frumos. Și facem și un hike. Mai ardem vreo 3 calorii până ajungem la Han. Să facem loc.
Crucea Italienilor. Îți place, Iuiu? Da. Așa-i? Da. Ce zici, că e ceva stână turistică, cred că. Stână turistică. Da, serios. Am făcut câteva poze. Ne-am uitat de jur împrejur cât e de frumos. Dar n-am urcat acolo sus. Că nu vreau să mă încălzesc mai tare decât sunt încălzit. Și aici suntem, cred că, la altitudinea maximă și de aici cred că începem să coborâm. Ăsta pare să că e pasul Stănișoara. Și de aici, în partea altă, mai avem câteva bune de păr, dar le o să fie la vale. Îți plac mai mult la vale sau la oricare? La vale. Da. Mi se pare mai ușoare mie. Alții îmi zic că lor le se pare mai la deal mai ușor și la vale mai greu, nu înțeleg de ce. Dar la vale mi se pare mult mai ușoare. Frumos, minunat. Și ceva slujbă la biserică? Că este Păi ceva da, sigur. bisericuță, mănăstire, pentru noi duminică, pentru voi când vă uitați. Nu știu ce zi e. Stănișoara, în opera mare lui Roman Cer, Mihail Sandoveanu. Hai, să mergem mai departe, că începem să fie fomiță. Sau? Stai și citește. Te aștept la motor. Că eu încep să mă încălzesc. Să mă supra-încălzesc. Da, e destul de murdar asfaltul, din păcate. Uitați aici și pe stânga și pe dreapta, avut pământ, trebuie avut grijă că ăsta e din bandă, practic. Spațiul pe care l-ai la dispoziție să cobori o chestie de genul ăsta. Uite, asta e pe banda mea, cât pământ e aici. Sunt exact la limita lui. Mă auzi? Da, acum te aud. Gata. Când mi-am închis casca, mi s-a apăsat SOS-ul la ăsta, la ceas și mă temeam că iar o să vă dea mesaj. Băi, e un pic nasol, nu o să mint că pe curbele astea trebuie să faci slalom printre pământ și mizerie. Nu știu de ce mă așteptam să fie mai curat, dar nu-i. Uite, asta e partea asta nouă unde au făcut-o acum. Cred. Că am înțeles că întâi au făcut partea aia la altă și după ceva timp, acum mai recent, au reparat și partea asta la altă. Spre Neamț. Aia ține de Neamț și asta ține de Suceava. Probabil. Sigur. Da, uite na, cât mi se îngustează banda mie de la pământ. Ce Da. nasol. Și aici vine mașină. Hai, du-te ca să am loc. Nice. Deci e mult mai fain ca Transrarău. Oh, Mult, Transrarău? mult mai fain, da, ăsta. E mult mai fain aici ca Transrarău. Traseul. Și ca Transapuseană și ca... Da, da. Numai că e mai ușor decât Transrarău. Și cred că mai greu, aș spune, decât Transapuseana. Cât mai multe ace de astea de păr. Transapuseana, dezavantajul că e o singură bandă. Și te forțează acolo un pic, dar... Frumos, tare frumos. Acum puteți să mergeți în comentarii să mă certați că zic că de prea multe ori că e frumos. Că tura asta chiar merit. Și truțul e foarte murdar. Ai, că e fain. Da, da, chiar îi. Da, deci încă în partea asta să mai lucră. E clar. Vezi toată ziua drumuri de genul. Da. Deci da, cam acum finalizează ei drumul, partea asta la altă, înspre Neamț. Înspre Moldova, de fapt mai corect zis, facem care asfalt.
Nu știu cât vedeți pe camere, dar e plin de pietricele de astea mici. Așa. Și bineînțeles, la cum țin norocul că numai în curbe pentru că așa se adună, că toate mașinile, când vehiculele iau curba, împing pietrele astea într-un singur sport. Și logică să fie de curbe. Da, cred că am terminat cu switchback-urile, de acum suntem în linia aproape dreaptă până la cu switchback-urile cu acele de pe hairpin-urile și astea. Și acum sunt... le era monumentul eroilor. Da? Da, nu l-am pus pe GPS, este un monument a eroilor în primul sau al doilea război mondial. În al doilea, parcă scria 1944. Nu, așa, ăla. Nu l-am pus să oprim. Da, când nu m-am oprit, m-au oprit și două băncuțe. Dar să știți că și ăla este aici. Bun. Coborât în partea altă, suntem oficial în Moldova. Moldova regiunea, nu Moldova Republica. Și mai avem 3 km și hai să iau o pauză de la filmat, că mi se termină și cardul camera asta și ne vedem la Han. Să luăm masa de gătrăți. Ăsta oare? Sau ăla? Da, aici. Uite, asta era da, alb. acolo era parcare, așa-i? Stai așa. Proprietar... ăla era. Uite, Hanul drumul italienilor și aici e parcarea. Sper să nu fie nuntă. Nu este un pic de umbră. Nu prea. Da, facem o schimbă. Facem o șustă. Stai așa. Poți coborâ. Ajungi? Că e un pic cam sus. E un pic în pantă. Așa, și-o pun aici la umbră. Un pic de umbriță tot am găsit. Yay! Nu știu de ce vorbesc camera asta, că e închisă și am și mutat-o acum. Ce zici dacă după ciorba asta te duc și te las aici să te joci jumătate de oră, să te relaxezi un pic după tura de azi? Nu, e mare, e mult, stați așa să vă arăt și interiorul, restaurantul. Ce fain în interior, e gol, că na, se pare că suntem cam singuri. Dar uitați ce fain e. Ia, stai așa să dau jos lentila asta, că nu vedeți. Acum e superb în interior. Superb. Și hai să vedem cine dau de mâncare. Deși trebuie să așteptăm și părinții mei. Deci o să bem un cappuccino înainte, ceva și o apă și așteptăm și părinții mei și după aia mâncăm. Și până vin părinții am vrut să vă arăt un pic prețurile. Aici sunt un pic mai mari ca în Vatra Dornei. Mă uitam exact la ciorbă de burtă unde ieri am dat 25 de lei. În Dorna aici e 26 de lei. Să mai vedeți, mai avem pește, 13 lei 100 de grame, păstrăvul 19 lei, sau 19 lei, da. Afumat 21 de lei 100 de grame, deci bulți moldovenesc 48. Eu cred că o să mă bag la o tochitură, că ciorba am mâncat ieri. Nu. Deci cam aici sunt prețurile. Noi ne-am zis, ne-am luat un cappuccino și o apă și așteptăm părinții să aterizeze înainte să mâncăm. Întregi și trupa de șoc au apărut și părinții mei. Nu o să vi arăt din motive de privacy pe tata Alex pe motor și mama Alex pe motor, dar am putut să ne comandăm mâncare și eu mi-am comandat o tochitură moldovenească și tu? Mi-am luat Păstărnac. Păstrăv pe grătar, cu mușdei, cu lămâie, cu mămăligă și o limonadă cu brad, bineînțeles. Cred că nu ajută faptul că miroase, au păstrăvărie aici și miroase foarte tare mușdei și tuturor ne s-a făcut poftă de pește exact cum am intrat din cauza mușdeiului, dar am zis că totuși parcă o tochitură moldovenească ar merge mai bine aici în Moldova. Hai, vă arătăm imediat ce mâncăm. Și tot am zis, dacă avem un pic de pauză, eu le-aș făcut research-ul și am învățat ce să-i italieni, ne spui? Da, drumul provine de la italienii pe care Carol I a adus să ajute la construirea drumului. No. Ca să știți de unde vine și denumirea de drum italienilor. 1902-1914. Ca când eram eu tânăr. Erai tu la școală. Da, acolo. 12 ani a durat construirea drumului. Nu. Ne-am lămurit și cu denumirea. Da, cât ai fost mai cu minte, s-a dus întâi ce ăsta? Păstrăv pe grătar, mămăliguță, mușdei și lămâie. Perfect, și între timp a apărut și tochitura mea moldovenească, așa ceva light. Ca să știu cum mă ceartă doctorița asta de colesterol. Care doctorița aia?
Arată foarte bine. O să mă plâng. Și cu murături acolo, deci poftă bună să avem. Adevărul că e super norocos că analizele pe anul ăsta trebuie să mă le fac de-abia după ce mă întorc din concediu. Deci chestia asta o să aibă timp să se așeze. Și nu o să apuce aia să mă certe doctorița. Am zis că să dăm o tură să vă arătăm și ce frumoasă e curtea. Apropo, nu cred că e cazul să menționez asta, dar nu, suntem plătiți de nimeni. Pur și simplu v-am zis, am văzut locația pe Google Maps, are review-uri bune, mâncarea a fost bună. Da, zine, Iuiu, cum a fost mâncarea ta? Mâncarea a fost foarte bună și atașa mea, sinceră să Și fiu. a mea a fost foarte Și bună. limonada cu sirop de brad. Da, și mâncarea mea a fost foarte bună, dar nu am putut să mănânc toată tăchitura aia, prea mult gras pentru mine. Deci eu destul de gras, nu mai trebuie extra. Dar a fost super bună, într-adevăr. Dragilor, cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut drumul italienilor. Dacă ați rămas până aici, hai să filmăm așa cu spatele la bazinul de păstră. Ia stați așa. Puteam să mergem la râu. Trebuie să mergem la râu, dar nu mai am chef să merg până acolo. Și așa mi-am de condus 2 ore jumate până acasă. Dragilor, din nou, cam atât a fost pentru astăzi. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumim foarte frumos. Dacă nu sunteți abonați, Vreau să vă rog să luați în considerare o abonare. da, și dacă vreți să susțineți canalul, găsiți jos un buton de membership. Dacă vreți, nu e obligatoriu, dar faceți toate celelalte chestii de dedesubt. Like, subscribe, share, comment, Da, exact. toate. Și până data viitoare, nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni... Fiți buni unii cu alții. Și asfalt uscat să avem.